pe lacul luciu din grădina cu florile neclintite de nicio adiere, cu crengile nestrăbătute de niciun foșnet, pe lacul adormit se pare că o uriașă lespede de cristal ce acoperă o altă grădină fermecată, lebăda, bărbatul rămas singur, trece ca o închipuire, alb ca zăpada, cu aripile ca două scoici de argint, cu gâtul lăsat între ele, subțire, ondulat ca toarta unei amfore. Pasărea plăjește lin și în ea parcă poartă rătăcit sufletul unei ființe duse de pe lume. Sus, pe bolta adâncă, stelele au pălit. În haosul albastru, luceafărul sclipește tainic, strălucitor, purtând parcă în văpaia lui viața tuturor lumilor cerești, a lumilor veșnic călătoare în necuprinsul firii. Și cum jos, lebăda si defează fața apei, sus, luceafărul luminează întinsul tăriei. Numai ei doi sunt pâlpâirile nopții acesteia, în care lumea pare adâncită într-un somn de moarte. Amândoi rătăcesc singuri, amândoi străzuiesc singurătatea, mistuindu-se în tăcere mândri deopotrivă de reci, deși unul bulgăre de gheață, celălalt pare de foc. Și se cunosc, se văd în fiecare seară, merg unul către altul și se întâlnesc. Din înalt, luceafărul își coboară raza jos în adâncul apei, unde răsare ca un mugur de aur. Iar pasărea se apropie de scânteia picurată din cer și plutește ușor împrejurul ei, mai întâi în cercul larg, apoi în rotiri tot mai strânse până ce se oprește drept deasupra răsfrângerii stelei. Și atunci, din mugurul de aur, pare că se desface dintr-o dată o floare pluditoare, o floare maiastră de argint. Și astfel stau de se privesc. Sus, lebăda de aur a cerului, jos, luceafărul de argint al apelui.